Cât de reală vi se pare amenințarea nucleară a lui Vladimir Putin? Este în stare Foarte puțin președintele probabil. rus să se folosească de arsenalul nuclear pe care, foarte mare, puternic, pe care știm că îl are? E foarte puțin probabil. În primul rând, nu este doar decizia lui Vladimir Putin. Ca și în alte state nucleare, decizia se află și puterea de execuție nu apasă Vladimir Putin pe un buton. Și chiar dacă el e clar că în momentul ăsta a scăpat de sub control și că există un nivel de paranoia acolo pe care nu l-au anticipat mulți, nu e doar decizia la el. Asta în primul rând. În al doilea rând, deși au existat declarații publice, secretarul general al NATO spunea zilele trecute că nu există indicii că se întâmplă ceva în practică. Nu înțeleg de ce Federația Rusă a venit cu un astfel de argument la discuții, pentru că este unul periculos. În momentul în care începi să vorbești de amenințarea nucleară, te apropii de o zonă, de un fir roșu extrem, extrem de delicat. Dar nu cred că în acest moment există o amenințare nucleară de care să ne temem. Într-adevăr, trebuie să fim precauți și să ne uităm la cele două centrale din Ucraina, la Cernobâl și cea de la Zapodie, și să urmărim cu atenție dacă nivelul de radiații crește sau nu. Dar în acest moment nu există, din toate dovezile existente, o posibilitate de amenințare nucleară.